Bun găsit! Numărul persoanelor decedate și rănite pe șoselele din țară continuă să crească de la un an la altul. Cel puțin asta arată un raport al Inspectoratului Național de Securitate Publică. Potrivit datelor, în 11 luni ale anului trecut s-au produs circa 2300 de accidente rutiere, cu aproape 455 mai multe decât în perioada similară din 2020. În total, 234 de oameni și-au pierdut viața, iar 2600 s-au ales cu diverse traumatisme. Majoritatea accidentelor s-au produs din cauza vitezei excesive. Statistica mai arată că cele mai multe tragedii pe șoselele din 2021 s-au produs în zilele de vineri și duminică. Totodată, poliția precizează că în primele 9 luni ale anului trecut au avut loc 147 de accidente soldate cu decese. În 96% dintre cazuri, șoferii care au provocat accidente sunt bărbați. Cei mai mulți dintre ei aveau între 21 și 30 de ani, urmați de cei între 31 și 40 de ani. Mai mult, o treime dintre șoferii implicați în accidente au experiență de condus de cel puțin 10 ani. În 27% dintre cazuri, conducătorii nu dețineau permise de conducere. Potrivit oamenilor legii, 15% dintre accidentele soldate cu morți au avut loc din cauza șoferilor beți.